întrebați adesea când și cum am început Calivita. Credeți că am avut succes chiar de la început? Imaginați-vă cum ar fi să ai 40 de ani, să duci o viață banală, o viață de pe o zi pe alta, în care muncești mult, câștigi puțin și trăiești pe pilot automat, ești obosit și îngrijorat pentru că anii trec și nu știi ce va urma. Așa eram noi acum 20 de ani. Nu aveam mașină, nu aveam timp pentru concedii și nu aveam condiții ca să mai creștem încă un copil. Și, într-o zi, a apărut Calivita. Am zis da, din toată inima, am acceptat provocarea și ne-am apucat de treabă.